Uite puiul cu Bubi. Băi, paștele tău, câine! Bubi, te rog să nu calci acum. Vă era dor de Dunăre? Vă era dor de soarele care ne călzește pe malul Dunării? Eu da, mie mi-era un dor foarte tare de Dunăre. Doream foarte mult după această iarnă mai friguroasă, mai călduroasă, mai cu incertitudini, mai cu anumite evenimente globale. Chiar mi-era dor de Dunăre, chiar doream să ies în natură. Să vă prezint, aceea este mașina în care voi dormi peste noapte, voi face 24 de ore, sunt alături de soție. Acesta este prima lansetă la mămăligă, nu pot să zic că la crap, vizez crapul, că s-a văzut că s-a cam prins și am auzit că s-a prins. Aș mulțumi și cu oriceva care intră la mămăligă. O bucată frumoasă, nu m-aș supăra. Și cara și plătică, nu m-ar deranja. Aici am două feedere. Cea din dreapta e pe pelete și pe metal feeder. Cealaltă din stânga e pe vermuș și pe coșuleț la distanță mai mare, am aruncat-o pe asta. În prag, cea din dreapta în mal. Să vedem ce căutăm. Căutăm plătica aici. Căutăm plătică mare. Voi pune și râmă. Voi încerca și la râmă roșie să vedem. Bineînțeles, până în momentul de față la vermuș am prins 2 guviți. Mă refer în jumătate de ore că m-am instalat și m-am bucurat de acest soare frumos. Bate vântul, dar nu foarte tare. Aceea este iar a doua lansetă pe mămăligă. Pe momitor mămăligă și pătrățele de mămăligă. Acum vom vedea trăsăturile foarte firave pe feeder, cei 2 gufiți micuți. Aici este nada pe bază de căpșună. Am ales să fac căpșună pe bază de căpșună și culoarea e neagră. Pentru acest sezon apa este foarte limpede și foarte scăzută. Eu în zona asta unde mă aflu în momentul de față pescuiam toamna. Eu până în august, până pe 15 august, 20 august, de obicei nu se putea intra în această zonă. Este o zonă superbă, o zonă care îmi place foarte mult. Dar știți cum este o vorbă, că este locul meu secret, dar în acest loc secret este posibil ca nici pește să nu fie de față. Aici am avut, acum 2 ani de zile, când am reușit să ajung în zona asta, am avut o partidă de vis cu carași la kilogram, care ziceam cum se zbătea și ce drill aveam, ziceam că sunt ciortani. Aici s-a prins, de obicei aici vin localnicii. Apropo, sunt în apropierea Cârcevei, în deportare. Dacă am decis să stau peste noapte la Dunăre, am hotărât că e mai bine să rămân într-o zonă puțin mai retrasă decât Cârceva. Acum să vedem ce o să fie. Așteptări foarte mari nu am de la această partidă. Dacă contează foarte mult ieșirea
Și e o vorbă, dacă prind o plătică, pentru mine este un bonus. Sunt mulțumit, foarte mulțumit cu această ieșire, să mă bucur foarte mult. Dacă o să am un pește să duc și acasă mâine după amiază, asta e bonus. N-am venit să prind pește. Am venit să ies în natură, am venit să mă bucur de natură și tuturor vă sfătuiesc să faceți la fel, pentru că este o perioadă cu foarte multă incertitudine. Trăiți-vă clipa, dar aveți grijă și cei din jurul vostru. Mai târziu, după ce își termină și soția lucru de birou și se pregătesc tot locul în care voi dormi, o să vi-l prezint și vouă cum mă odihnesc. Dacă o să am capturi, o să vă arăt. Bună dimineața, dragi pescari! A doua zi de pescuit la Hârșova, la Dunăre, prima pe sezonul 2022. O lampă frumușică
cu guviți, am prins guviți cât degetul, cât palma, am prins și o obletă făcută de soția la grătar, glumesc, am mâncat o ombletă foarte bună făcută de soția mea. Am o întrebare pentru voi și vă rog frumos să mă lăsați în comentarii. De exemplu, știind de la mai mulți pescari și mai multe surse că albitura începe să fie activă și să mănânce și să se plimbe la o temperatură a apei de 8 grade. În momentul de față, la Hârșova, temperatura Dunării are 8 grade. Dar eu, în momentul de față, în acest loc, nu am prins nicio albitură. Eu mă întreb următorul lucru, oare nu contează foarte mult și cota? Adică când e cota la 3 metri la Hârșova, mă refer cu vreo 2 metri mai mare decât în momentul de față, nu influențează și acest lucru căutarea albiturii a hranei? Vă rog frumos să lăsați în comentarii. Aici este un curent foarte mare. Abia și abia stă un coșuleț de 120 de grame în curent. Din câte am sondat cu plumbul, nu prea sunt praguri. Este de la mijlocul Dunării până mal. Urcă puțin așa, lin urcă. Am acolo un guvide, cred că tot țâcăie în mal, am dat în mal în zona aceea, în golful acela. Și asta e întrebarea mea care vă adresez și vouă. La temperatura apei mai scăzută, mă refer 7 grade, 8 grade, 9 grade, nu contează și cota Dunării în care, când e vorba de pește, de activitate, adică v-am zis, acum este o cotă foarte, foarte scăzută și apa foarte limpede. Oare activitatea mai importantă a pescarului și când trage peștele nu e atunci când apa e ridicată, apa e sus, cota e mare? Că îmi impun și eu această întrebare. Și dacă, apropo de comentarii și asta, dacă cunoașteți zone bune de pescuit în zona Cernavodă, Hârșova, pe ape scăzute, vă rog frumos să-mi lăsați și mie un mesaj, să știu și eu unde să mă duc să pescuiesc, să vă arăt și vouă, pentru că în momentul de față eu rar am avut asemenea cote pe care am pescuit. Anul trecut, de exemplu, era aici cu 2 metri jumate mai sus Dunărea. În zona asta nici nu mă gândeam să intru acum un an de zile. Mai așteptăm, mai nădim, mai încercăm, mai creăm nadă. Am avut o trăsătură la mămăligă ieri, dar doar atât. Dragi pescari, aici și acum, mai bine zis, închei această partidă. Început de sezon la Dunăre, cu niște chestii foarte ciudate care nu mi s-a întâmplat niciodată, adică să fie în martie spre aprilie apa foarte scăzută, da, chiar e foarte scăzută, limpede, vreau să zic. Ieri a fost apa 7 grade și astăzi când am verificat era 8 grade. Niciodată n-am văzut să sară temperatura apei cu 1 grad. Niciodată. Pur și simplu, niciodată n-am văzut.
fost o partidă interesantă. Am învățat multe lucruri, am mai experimentat anumite noduri. Nimic, în afară de guvizi, nimic. Și guvizii nu-i vedeai când trăgeau. Pur și simplu îți înghițeau viermușii și atât. Pa! Nimic mai mult. Am avut ceva trăsături și am rămas și fără viermuși pe cârlic, dar nu știu. Acele prezentări, nu știu ce au fost, scoici, am văzut, mi-a tăiat firul de câteva ori. Acolo ar fi fost nu știu, substratul altfel decât peste tot, în restul. Dar sunt hotărât să caut alte locuri. Locurile astea sunt perfecte și foarte bune când e apa e crescută și crește și aduce peștele în mal. Că se poate pescui foarte bine și foarte asta nu trebuie să arunci foarte departe. Că malul e foarte abrupt, are praguri foarte multe. Dar așa se începe orice experiență, orice partidă, orice sezon. Cu o lampă vom vedea. Să vedem când o să mai ies la un pescuit pe Dunăre, pentru că am un program mai încărcat, poate pe undeva pe lângă Constanța, să mai încercăm niște lacuri, să încercăm să prindem niște caras pe lângă Tașaul, vom vedea. Mi-a părut bine.